Mi-a spus că îl cheamă Faraonul. ...23 august 1944, Costache N. A fost și el acolo, fosta zi a victoriei. Pe atunci încă nu era faraon. Așa arăta alaltăieri. A fost deținut politic, dar din ce cauză n-am aflat. Amintirile lui sunt A fost deținut politic, dar din ce cauză n-am aflat. Se pare că a fost deținut politic, fapt confirmat și de Asociația Foștilor Deținuți Politici. Se pare că porecla aceea neobișnuită a primit-o în Siberia, unde a stat aproape 40 de ani. A ieșit în 1986, când președintele de atunci, Mihail Gorbaciov, a desființat toate lagărele din Uniunea Sovietică. Nu-și mai amintește nici de camarazii de închisoare, nici de gardieni, nici de data când a intrat, nici de... Totul este ca într-o ceață. Dacă doriți să vă verificați greutatea, Faraonul este persoana pe care o căutați. Cântarul lui. Îl puteți găsi zilnic vis-a-vis de Biserica Sfântul Gheorghe, sau dacă e vreme urâtă în pasajul de la universitate, sau pe lângă coloanele de la Piața Romană, tot timpul în locuri pline de oameni. Stații de metrou, tramvaie, gări, poate chiar mitinguri, marșuri, greve, revoluții. Faraonul nu are pe nimeni.